În acest an 2025, datorită tendințelor și a cererii pieței pentru mulinete de mărime medie care să fie utilizate în pescuitul la method feeder, Okuma ne pune la dispoziție noul model de mulinetă 6K Feeder. O mulinetă care este de fapt o reinterpretare a mulinetei Okuma Inception 6000. Schimbările se pot vedea din primul moment în care pescarul pune mâna pe această mulinetă. Culoarea mulinetei este schimbată, este de o culoare neagră cu inserții de albastru pe tambur și pe manivela mulinetei. Manivela mulinetei dispune de un knob plat, un model de knob preferat de către pescarii de feeder și method feeder. O altă schimbare la această mulinetă este prezența tamburului shallow, adică a unui tambur care nu este atât de adânc și care poate stoca 200 de metri de fir 0,25 mm. Atât am băgat eu pe această mulinetă, am măsurat 200 de metri, intră la perfecție 200 de metri, tamburul se umple până în buză, pescarul având astfel avantajul de a nu încărca mulineta cu mai mult fir decât este nevoie. Și la acest nou model 6K Feeder, tamburul dispune de două clipsuri. Am explicat în clipurile trecute ale mele avantajul ca o mulinetă de feeder să aibă două clipsuri. Astfel că și tamburul acestei mulinete dispune de cele două clipsuri, ambele metalice, unul de culoarea inoxului natural și unul tot metalic, dar vopsit în culoare neagră. Mulinetele pot fi recunoscute ușor după tamburul perforat cu inscripția 6K Feeder. O inscripție, spun eu, modernă, care conferă mulinetei un specific mai țintit asupra tehnicii de pescuit. Ca și specificații, mulineta are 466 de grame, recuperează 103 cm de fir la fiecare tură de manivelă, este echipată cu 4 rulmenți și vine disponibilă doar cu tamburul mulinetei. Nu are un tambur de rezervă. Dar cel mai important aspect este că tamburii de rezervă pentru acest tip de mulinetă se pot achiziționa separat și sunt în stocul depozitului Rapala VMC România. Tamburii de rezervă nu sunt de culoarea celui original care este pe mulinetă, dar sunt inscripționați cu denumirea de 6K Feeder. Este echipat cu aceleași două clipsuri cu care este echipat și tamburul original al mulinetei, deci pentru cei care doresc tambur de rezervă, aceștia sunt disponibili fără niciun fel de problemă pentru a fi achiziționați din magazinele partenere Rapala VMC România. Și acești tamburi de rezervă sunt la fel ca și tamburul original. Sunt tamburi shallow, adică nu prea adânci, pentru a acomoda cei 200 de metri de fir de 0,25 mm. Ca și mențiune, pe tamburul acestei mulinete pe care îl vedeți în imagini este pus firul sufix Velocity de 0,25 mm, deci puteți să vă faceți o idee ce înseamnă cei 200 de metri de fir puși pe acest tambur și felul în care s-a încărcat el. În încheiere, menționez și faptul că mulineta are un raport de recuperare de 5,3 la 1, iar forța de frânare este una mare pentru o astfel de mulinetă și anume 12 kg. Ca și mulineta Inception 6000 și acest nou model 6K Feeder dispune de o frână rapidă, un aspect foarte important în pescuitul la method.